Am văzut baia unde au murit fieți de drept, episcop, catolici, preoți, ortodoxi, nici nu s-a pus problemă. Deci o grămadă de lucruri de genul ăsta. Lasă-mă, nu pățește nimeni. Așa se face totul mai mult. Trebuie să miroasă, să face. Să nu facă cum am făcut noi, de ne-am dat cu capul în perete, așa. Nu, m-a impresionat alea mult și de aia, că mai simțiți că vă e greu, mergeți acasă și vizitați. Fie Pitești, Pușcăria, fie Fortul 13, fie treceți în vizită pe la Ghela, dar doar în vizită, da? Să vedeți ce înseamnă totuși, de unde e libertatea noastră de a sta acum aici. Noi uităm, în țara asta s-a uitat ce mai ales. Noi uităm ce preț s-a plătit pe libertatea noastră. Totuși. Gândiți-vă bine. Au fost cel puțin 6 milioane de oameni care au murit ca noi să fim liberi. Noi comunim de eroi de la Revoluție. Bun, de acord. Dar între 49 și 56 au murit pe capăt. I-au terminat de executare. Plus 250.000 de români la cotul Domnului despre care am spus. Apropo de Ardeal. Nu știam de ce bunica nu mi-a arătat niciodată pe frățână său că a fost în armată. Știam că a murit un piuiu la cotul Domnului. De-aia săracul, cum îl chema Pop Ion, l-au trimis maghiarii pe substindul maghiar și sub... El e înmormântat la cotul Domnului, pentru că unii și-au înmormântat în procesul de relații bilaterale cu Rusia și românii nu. Deci din 170.000 de maghiari morți la cotul Domnului, 190.000 sunt români din Maramureș, Săraș, Satu Mare, din zona aia. Iar ai noștri nu, ai noștri au fost aruncați cu buldozăr, cu lamă uriaș, cu niște gropi, niște tranșee și la sfârșit tot târâți într-o cavitate din asta făcută din credă, din calcă, care în 65 s-a înroșit. Singurul calcă roșu din lume. S-a înroșit real la 250 de ani. Abia acum se fac demersi, știți cum era noi, statul român face demersi, le simțiți prin ambasadă, le simțiți prin toate cele care cum schimbă costul de la putere, cum schimbă și puterea costului. Așa. Și atunci îi vezi că totul tergiversează, o aruncă, ăia au plătit să stăm noi să asta. Știți? Nu asta e ideea. Nu vă mai temeți de nimic. Mergeți cu Sfântul Iisus. N-aveți întrebări așa. O cântare atunci? Cântăm cu George cât un minut. Până cu unul. George s-a bucurat că l-au zis de aterizări, că nu m-a dus să părere. Bătea inima cu afund, mașină, era răzgătură, dar era inima lui Dumnezeu. Mașina bine era răzgătură. E partie de teren. Onor de cartea toată seama. Dar de când sunteți tătărăști? Eu sunt din Efești. Au plecat. Am născut de Tătărești. Părinții mei s-au acolo. Sunt vreau să scriu. Nu, o scăpat. O scăpat. Noi mai scrie vreau să apoi. Nici asta nu înțeleg. Că nimeni nu-i profet în țara asta. Cine te crede? Că te-au văzut cu ochii. Mai fi cel, nu te mai dați că dau un dos de bani. Băi, dai, nu mai dau. Doar să nu pot povesti bani la mine. Nu e așa? Nu e așa? Am fost vecinii, dar nu mai am înțelește. Asta e mai greu. Asta e și mai greu. Nu la 12 ani. Dar atât a zis ca nu. Până atunci că am fost curat că te... Dar de mult totdeauna le mai pune ala. Să vedeți ce greu este, de exemplu, să fii preot cu studenții. Pentru că ei nu știu ce numai, ești cer și mine. Dar unde e mila dumneavoastră? Dar tu pici că nu ai noroc, n-ai ce face. Și zici, bă, vine la biserică, la școală e singură. N-ai ce face. Deci chiar n-ai ce face. Ce poți să minți? Adică nu poți să scoți că și așa preoți, pe bandă rulantă, medici, pe politicieni, pe bandă. Noi scoatem totul pe bandă rulantă. Riscul este că oamenii ăștia vă trebuie să costărească la un moment dat oamenii. Și dacă vin ca niște nimeni în lume. Dar Hristos a bătut pe coadă. Nu? Hristos n-a fost bine primit în Nazaret. Știți că e un moment povestit de Scriptură în care după ce îi luase tare în sinagogă și le-a zis ce au de zis, mulțimea furioasă s-a pornit către el și l-au dus până la plătirea unui prăpăstii. Și atât de mare a fost puterea lui Hristos încât ei l-au dus de acolo și nu. Evanghelistul nu ne povestește cum a trecut înapoi printre ei. Nu zice ce le-a zis, nu zice ce a folosit, nimic.
scape din mâinile lor. De aia Mântuitorul își mută centrul predicii mai la sud, așa un pic. Aici e Nazaretul pe deal. Și coboară așa pe niște voi și ajunge în Capernaum. Deci ăsta retras la Capernaum și de asta. Nu doar să vindece pe soacră sau pe Petru, de s-a supărat ăsta pe viață pe el. Da? Deci la Capernaum s-a simțit mai protejat. Oamenii erau mai simpli. Stătea cu părintele, nu cu tine am povestit aia cu pescuitul, cu... Știi că până acum mă tot întrebam, e una dintre marile întrebări. De ce și-a luat Mântuitorul Hristos pescar? Da? De ce și-a luat pescar ca ucenic? Și când coboram la Setubal de la biserică, seara amândoi, vorbeau pescarii din Setubal, erau la o berică, acolo, la o sagrală, să nu o mentalitate, o sagralitate. Și la un moment dat, țipau unul la altul, dar se auzeau, peste zgomotul din jur se auzeau. Și a zis așa, e clar că până acum spuneau așa că Mântuitorul era pescar pentru că sunt răbdător. Ca să spune că țara era dificilă, marea nu e ușoară, din Israel e un lac greu și astăzi. Te poți trezi în fracțiuni de secundă în plină furtună. Era clar că erau oameni cu minți, adică omul liniștit, ăsta n-are ființă în cap, nu vreau iPhone pe mână. Erau acolo, în năvodul. Oameni foarte, foarte migăloși, pentru că să țești în năvodul ziua ca să ai o altă posibilitate. Oameni privighitori. Țineau de priveghere, pentru că numai noaptea puteau pescui, ziua e o căldură de mor, îți moare peștele în plasă. N-ai cum să... Oameni umiliți și de concitadinilor și de cei care luau vama. Gândiți-vă că pe vreme de ce nu iubeau evreii lor pe vame. Nici noi nu iubeam care ați făcut de asta cu prin voi, nu știu, 90 și o să rățineți bine. Nu era să nu-ți ia firul de păr și jumătate de mustață, n-avea cum. No, așa și ăștia ăștia luau, de exemplu, din 10 pești prinși, doar 2 ajungeau la bietul. Unul vindea și unul mânca. Nu vreau ce să facă. Erau săraci de pispancă. Dar acum mi-a dat seama că aveau și nevoie de un glas care să treacă peste furtună. Să se audă peste furtună. Ori apostolii astăzi. În momentul când a pornit furtuna asta născută din Dumnezeu, care a schimbat lumea, vă închipuiți-vă ce a schimbat Hristos la lume. Ori peste furtuna aia trebuiau să se audă niște glasuri și apostolii nu. Sunt Antonio de Lisboa, că sunt și de Padova, cum îl bat pe Torcheja. Deci, el predica în Padova, într-o piață, în fața la 120.000 de oameni. Cât dragau de 2 dragau, nu? Deci, predica în fața a 2 stadioane pline de oameni. Care nu erau neapărat cei mai ascultători oameni. Să vă închipuiți că stăteau așa cu minți. Ei mai foșneau, mai vorbeau. Și el se auzea. Sigur că nu era doar vocea lui, era și vocea lui Dumnezeu de la tine ăsta. E impresionant. De-aia când vreți să vă mai auziți, să mai strigați în altul, dar nu băieți, nu cum mârâiale, fără. Bine. Mergeți spre căși. Să vă uitați de zi, să fiți cu minți. Dar nu foarte cu minți. Adică cu minte înseamnă că nu trebuie să fii la toată prostile. Cu minte înseamnă să cum ne vrea Hristos. Deci vrea să slujim ca niște slavi, fiind stăpâni. Trebuie să fii stăpâni, că noi trebuie să fim slavi, să ne lasă în față în altă viață. Și strângeți-vă unul de altul pe rândul cel mai bun. O să vedeți ce vrem în viață. Și nu mi-e teamă de ei. Aici așa nu este o bază la oameni și acasă. Și încă unul. Acasă, să țineți minte, nu trebuie să vă placeți. Acasă nu trebuie tot ce acasă merge
facem mai